Este ceva foarte interesant pentru mine. Este ceva care o să-mi dea posibilitatea de a crește mai departe. Diferent de ce că nu am așa de mult timp lucrat în compania Bearmeister Group. Învăț lucruri noi, învăț lucruri care poate că le-am știut, dar cu încredere voi apăsa pe unele puncte care aici mi le-au dezvăluit și mi-au dat mai multe, nu știu, cunoștințe. Am aflat că trebuie să fii mai liber de a comunica. Sunt contabil manager la uzina de bere, Bearmeister Group. Și ca să comunic cu clienții, ca să pot să am o relație mai bună, adică îmi prinde un folos activitatea de training. Sunt foarte binevenite activitățile de training pentru că inițial oamenii care se ocupă de vânzări trebuie să înțeleagă de unde să înceapă. Foarte important au fost puse lucrurile că trebuie de dat frâu liber imaginației și nu să te focusezi la careva lucruri care de acum le cunoști și limită aici. Trebuie să dai frâu liber imaginației, să te simți liber și confort în zona de activitate și cu clientul să vorbești deschis, comod, să știi toate despre el și el să știe toate despre tine, ca să ai o productivitate. Soluții sunt și au o finalitate. Problemele până în prezent, cum și-am vorbit, în ora asta jumate, cei mai mari probleme se află la noi în creier. Sunt foarte productivi, în al doilea rând ne învață cum ar fi mai bine pentru o persoană. Data trecută am învățat cum să-mi vând capacitățile mele care le am mai scump, să am un salariu mai decent, pentru că eu fac un lucru mult mai bun decât care l-am făcut. Acum se merge vorba de vânzări, tot e ceva atractiv, să lucrează, tot e pentru mine ceva, mă dezvoltez personal, tot e un plus foarte mare. La moment lucrez manager de vânzări pe băuți și 2 regiuni. Domeniul este în vânzări. Vânzări care facem lucru, trebuie să facem față cerințelor care le avem față de lucru dat. Provocările care sunt prețurile de piață, producătorii, eu știu, cerințele care nu le putem face față la moment în procesul de vânzări. Și cu echipa am vrea să acumulăm cunoștințele pentru a face față. Cu toate că noi avem abilități, avem cunoștință, dar când ești într-un grup de persoane și este o persoană mentor care îți oferă să gândești altfel, te face să crezi în altă viziune. Trainingul dumneavoastră am venit prin compania Bearmeister, adică ne-au organizat compania. Sunt chiar surprins, adică de toate situațiile se vede care probleme se întâlnesc în situații. Nu cred că nu numai eu le întâlnesc acestea, le întâlnesc majoritatea colegilor. Trainingul merge destul de ok, adică îmi place atmosfera, chiar e faină, adică cu toate că sunt prima dată la dumneavoastră aici și sper până la urmă să acumulez o anumită cantitate de informații pentru care mă ajută să mai dezvolt în continuare mai departe pe plan profesional. Orice informație care este primită la trainingul dat, ea să fie implicat în câmp, adică de luni deja dorim ca măcar o dată în an, 2 ori pe an să fie executate așa traininguri, nu numai în direcție de vânzări active, dar și poate în alte direcții. Scopul meu personal este mereu omul să tindă spre ceva, să aibă nu știu, un țel, da? Adică când omul are țel, el trăiește, când are omul țel, el crește. Adică totodată el crește și de ce o leagă și cu ce se ocupă el, adică crește compania, crește familia, crește, chiar însuși el personal crește.